Raisa, mă bucur să te întâlnesc la săptămâna ANZ. Bine ați venit în stand! Îmi place denumirea firmei voastre pentru că zice clar Dorna Eco House, deci e clar că sunteți producători de case eco, nu? În România. Și din Vatra Dornei, Așa. de acolo Dorna. Sunteți o firmă de familie? O firmă de familie, da. Tatăl meu a început să producă acum 20 de ani prin ideea unui inginer care auzise afară că există grini stratificate și au lipit efectiv niște scânduri presate cu niște bolovani. Au făcut experimente. Și au făcut experimente, apoi am început să fim fabrică de grinzi lamelare care s-a transformat în blockhouse, chertate. Ia să vedem, hai să mergem aici. Blockhouse, chertate, adică ce? Asta e o denumire în... Blockhouse era denumirea în Germania. Da. House, Chris House, chiar cum se aude. Acesta e peretele perimetral care e și structura casei, din grinzi lamelare, dublu nut și feder. Izolate spre interior, cu montanți pentru izolație, bariera de vapori, vidul tehnic și lambriu. Vidul tehnic pentru tot ce înseamnă instalații, cablaturi. Exact, Da? tot ce-i tubulatură și cabluri, le facem profil și ies prize. Cum ați folosit experiența din zonă? Pentru că există o experiență la Vatra Dornei cu lemnul. Am folosit foarte mult faptul că aveam meșteri care știau ce să facă cu o bucată de lemn sau cum să o facă să fie bine atunci când nu ieșea neapărat perfect din ce aveam utilaje rudimentare sau tot puse cap la cap de mecanici pe care îi aveam local până să ajungem la utilajele de azi. Și cum merge acum cererea pentru case din lemn? Că românii totuși au o reticență, dar voi aveți o experiență de 20 de ani. Cum a funcționat în timpul acesta? Au o reticență crescută, dar în scădere, chiar a zice eu. Primul meu contact cu piața din România a fost cu 16 ani în urmă, când nimeni nu știa absolut nimic și doar cei care au stat afară rezonau și înțelegeau și se mirau că noi facem lamelar, că știm să construim, că am auzit de un principiu sau de altul. Erau, wow, nu pot să cred, este și în România. Dar era unul pe an. Deci ați dezvoltat mai multe tipuri. Și am făcut povestea asta. Da, mai multe Apoi, tipuri. vindeam foarte mult în Spania. Wow! Până în 2008, dar culmea, că așa îi zice că în Spania construiesc din piatră. Dar extrem de mult vindeam acolo. Fără marketing sau ceva, kit lemn și tâmplărie era clasic și ne se cereau de constructori de acolo sau de echipe de români care le montau pentru spanioli, erau pasionați de lemn. S-a terminat povestea cu criza, noi nu am mai lucrat în Spania, nu a mai fost piață pentru noi și nici nu ne-am mai încadrat în buget. Dar au crescut în Franța. Interesant. În Franța povestea era pe framing. Interesant. Și v-ați reorientat, practic. Și noi ne-am reorientat, am văzut ce și cum se construiesc acolo. Ce înseamnă partea asta de framing? Înseamnă o structură prefabricată din montanți puși într-un anume fel în funcție de rezistența pe care trebuie să o aibă ca să susțină structura casei. Rezistența e dată de orientarea fibrei? Rezistența este dată, sigur, de orientarea fibrei lemnoase, da? dar și de cât de mulți montanți pui într-un anumit loc. Adică panourile acestea au în anumite zone strategice din clasă 5-6 montanți prinși unul lângă altul în fabrică, care ar forma practic o grindă stratificată care poate susține mai mult. Interesant. Prin lipirea lor. Și ceea ce vedem noi, care parte e? Asta e la exterior, exterior și asta... Da. Și interior. Aici am folosit o placă DVD pentru exterior, pentru că respiră. Mulți s-au construit în România cu OSB la exterior. Principial nu ar fi corect, OSB-ul fiind material de barieră de vapori.
dar nu aveam variante, să zic așa. În ultimii ani, deja 5-10, au apărut și așa ceva care Alte plăci, nu alte transpiră alt tip panouri. de panouri, noi le importăm și atunci are mai mult sens în tot principiul casei care respiră și impermeabil. Și francezii de ce adoptă, de ce sunt fani, ca să zic așa, acestui sistem? Este și o industrie crescută. Sunt 20 de reviste specializate, foarte mulți producători, dar vor și case eficiente. Ei au la câțiva ani, 5-10 ani, le se schimbă legea spre eficiență energetică. Și așa cum și-o dau seama și aici, ingineri și producători, pe framing obții cel mai ușor eficiență energetică ca termoizolație crescută. Interesant. Ca și cost, ca și grosime de perete, da? Și eficiența asta energetică, de fapt, din ce se obține? Că structural am înțeles. Din termoizolația de la nivelul structurii și din termoizolația exterioară. Pur și simplu s-a inovat și pe partea de materiale, nu? Și acum au S-a alte inovat caracteristici. așa fel încât să fie pe de o parte tratate la foc, în virtutea faptului că de ce să construim pe lemn nu este periculos. Materialele sunt de la rigips sau placa de rigips sau inclusiv ce folosim noi, lazuri pentru lemn, au în fișa tehnică protecție la foc de un anumit grad de studiat. Așa că e o structură și sigură. Da, și toate etapele astea sunt foarte importante, cu bariere, cu straturi. Toate și... etapele sunt importante ca să nu bate vântul în casă, să nu fie condens, să nu se strice în 10 ani lemnul. Am înțeles. Deci și sunt fundamentale. Asta face diferența clar dintre cineva care știe și nu știe, dintre un preț care poate părea derizoriu și un preț care deja e serios. diferența Corect. o fac Serios. respectarea acestor... Respectarea și buna punere în practică. Execuția. Tot execuția corectă cu stratificația stabilită. Să zicem că eu sunt un om care vrea să-și facă o casă, află de voi, cum se procedează mai departe? Prima dată îl întreb dacă are planuri arhitecturale. Adică are dacă un știe proiect. concret care-i casa. Dacă Așa. nu știe, ca să-și facă o idee, eu îi spun, alege, te rog, o casă de pe internet, de pe site-ul nostru, dar și de pe oricare site, să fie cotată și facem pe ea o estimare, pe un descriptiv de bază, adică materialele incluse, pe care ți-l propun și care rămâne flexibil și ajustabil ulterior. Și de acolo pornim. De acolo poate să Dacă aibă... are deja proiectul, vine cu planul arhitectural, stabilim un descriptiv tehnic, adică materialele, componența lor, grosimea lor, toată stratificația de perete și la fel la tavane, la acoperiș, tipul de geam, modul de montaj, ca tip de tâmplărie. Și să zicem că gata, am bătut palma. Și gata. Avem oferta de la voi, o agreem. Mai departe, cum se întâmplă? Semnăm contract, Da? se plătește avans și începem noi să ne organizăm cu materiale, cu producția. Începând cu 3 luni, așa de Da. standard, este termenul de livrare pe șantier. Am înțeles. Și pe șantier, când voi veniți cu casa, beneficiarul trebuie să își toarne o fundație sau... Da. Fundația, dacă există deja, și în general există, că planurile arhitecturale vin cu un plan de fundație, atunci noi îl respectăm și așa funcționează. Dar, între timp, odată ce am semnat contractul, beneficiarul începe să-și facă pe cont propriu, adică Da. nu partea noastră de contract, fundația. Da. Deseori, datorită practicii concrete, îi cerem, după ce e gata fundația, să o mai măsoare. S-au întâmplat Pentru că cazuri. pot să fie cu mici diferențe și noi să știm încă din proiectare că putem altfel să întâmpinăm realitatea din șantier decât să fim surprinși că are alte dimensiuni la o marjă mai mare de 2-3 cm. Vi s-a întâmplat până acum să poziționați case pe fundație realizate din șuruburi de fundație? În România nu, dar în afară da. Deci ar fi și o am auzit de variantă. Criner pentru prima dată
Și așa am studiat și chiar am vorbit cu alți producători, că mulți exportăm, cum abordează partea de ceea ce numim dală din lemn. Interesant. Și punem pe aceste șuruburi, dar mai mult, cum sunt acolo proiectul camping, a fost pe șuruburi, mai ales la proiectele mici, oamenii preferă să evite turnare de beton, lucruri de genul. Deci e rezolvată partea de fundație și după care veniți voi? Cu o structură de dală care e tot un framing, practic, cu hidroizolație în partea de jos, cu izolație la dală. Noi, concret, în firmă, propunem la partea asta de izolație o izolație densă, chiar așa cum este izolația de fațadă, adică de 90 de kilograme pe metru cub în partea de dală, în ideea că e totuși aerul și frigul și vrem să fie ce trebuie. Și chiar punem un strat perpendicular de izolație să mai să nu lucreze în timp, nu? Adică să fie mai rigid. Dar pentru puntea termică, pentru că altfel ai avea montantul de lemn, da, aici de la exterior la interior, fără izolație. Dar mai punându-i un strat de izolație la pardoseală, atunci eviți puncțiile termice și ai o soluție pentru ele. Ok, deci s-a rezolvat problema asta, voi veniți cu structura. Până în ce fază puteți asigura servicii? Adică finisaj exterior? Instalații? Finisaj exterior, învelitoare, inclusiv putem monta chiar dacă o furnizează beneficiarul. Așa. Iar la interior, folia de vapor și placăm tot interiorul, inclusiv cu o placă de OSB. Și este un plus la rezistență și contrafișarea structurii de framing, dar este un mare avantaj de siguranță a calității etanșeității pe care o asigurăm noi montând folia corect. Pentru că după noi am terminat, plecăm acasă, e gata contractul nostru. Clientul în continuare aduce instalatori, interioare, pentru finisaje. Pentru instalații și finisaje. Dar voi vreți să vă asigurați că tot ce înseamnă structură, anvelopă... Nu va fi deteriorat nici în timp. Pentru că folia aceasta, dacă o lăsăm, poate să fie tăiată foarte ușor de oameni pe șantier care nu știu sau nu observă. Am înțeles. Dar fiind OSB-ul, nu poți să spargi OSB-ul, adică prea greu. Și dacă o faci, oricum se observă și înlocuiești o placă. Dar nu poți să-ți scape ca să faci finisajul și să rămână cu găuri folia în spate. Raisa, cum vă pot contacta oamenii? Unde? Ne găsesc pe Facebook, pe Instagram, pe www.dornaecohouse.ro. Deci dornaecohouse.ro și acolo aveți și datele de contact, nu? Avem toate datele de contact și în general îi invităm pe toți la Vatra Dornei să ne cunoască personal, să vadă fabrica și să-i încântați și să-i încântați și cu peisajul de acolo. Și cu peisajul și cu niște ciorbe care au gustul corect, cu niște papanași care au gustul corect. Mulți din alte zone nu știu și sunt surprinși cum se face lucrurile. Și atunci, inclusiv de la case până la partea asta de Bucovina, pe care noi oricum în orice condiții o promovăm și o luăm în sânge, o purtăm peste tot. Vreți să arătați cum se fac lucrurile corect. Da, că se poate face corect, da, așa, respectăm principii fundamentale. Nu că se pot face, chiar le faceți. Deci, de 20 de ani, da. Bravo! Vă mulțumesc încă o dată pentru informații. Mulțumesc tare mult!